Astăzi o să... Nu... Ok, astăzi o să facem un cont Nubini Pizzanini. O să facem un cont nou de Roblox. Deci fiecare bacon o să fie la fel bacon, dar să fie corpul alb. Și haide, cine vrea să face un cont nou chiar. Deci hai să încercăm. Deci acum haide, deci dăm logout și așa vedem, uite câte conturi avem aici. Le-am zis de pe calculator, Microsoft, astea. Deci ok, astăzi dă create code, băgăm în vârsta, dar nu vedeți vârsta mea, dar eu bag diferit. Eu mă născut în 1985, ok. Numele, bă, dar știu, bacon, știu un nume. VB, nu? A băgat cineva? Nu merge, ce nume să-i bag? Bă, asta. Și acum băgăm pe băiat, că suntem băiat. Acum ne conectăm. Ți arată să fac de la asta să te conectezi. Ok. Și avem cont nou. Uite-te la câte tare. Bă, dar de ce mai fac și... What? Nu fac avatar. Deci ok, ia să vedem friends. Bă, dar unde mai faci? Bă, dar unde să caut contact? E cineva prin contact? Mă, ce? Mă. Stai puțin. Ok, mă, acum hai să ne jucăm un joc. Animal Hospital? Da. Mai mult joc asta că mi-i place mie. Dar pe cont nou. Da. Deci ok. Ne jucăm jocul ăsta. Vreo 5 minute așa. Și după jocul... Stilă Brainrot. Ok. Ia. Salutare, salutare, sunt Bacon! Dar nu am făcut un locheat, dar pe contul meu e. Sunt Bacon! Felicitele! Acum, wow, Bacon, broce. Ia! Deci, nu! Nu, de ce nu veniți cu mine? A? Ui! Bă! Oh, stați puțin! Mi se închide telefonul. Repede am băgat. Ok, avem 1 la 100. Nu vreau să fiu singur. Ok. Deci, haideți să începem. Work the hospital. Deci așteptăm vizitorii.
Aleu, vreau să vizitez. Vine unul! Bă, ce... Bă, dar vreau și eu, deci mi-i consumați. Bă, nu merge ceva. Ok. Bă, de ce se uite cu ochii asta așa? În room 1. Ok. Bă, dar cum știi ce o să apară pe televizor? Da, trebuie să facem asta și asta. De ce bă are ăsta? De unde e îmbrăcat așa? Deci, ce codița asta? Vrei să schimb codița? Ok? Bro! Cum știi? What? Aveți grijă să nu se facă monstru. Ai, ok. Bă, zici că e capră. Bă, vrei să ne jucăm mai bine Nice of Forest. Deci atât de scary. Deci ne-am jucat jocul ăsta. Deci acum ne jucăm Nice of Forest. Deci, nu. Cred ce Murder Mystery. Ia. Să-mi jucat cu Murder Mystery. Bă. Fiți un bacon! Bă, cineva e bacon? Bă, ce e aia? Broce. E o pisică urită. Ce pisică aia? Ok. A murit cineva. Bă, vrea să fie prieten cu mine. Bă, dar de ce nu începe? Și am unul și nu m-am jucat. Deci ok. Am cont. Sunt inocent. Bă, asta mă urmărește fata asta. Poate e murder. Ui. E pisica urită? Bă, m-am spus, e pisica urită. E pisica urită. Bro, ce? Ce se întâmplă? Am auzit pe undeva, dar nu știu. Stai că caut un... Păiești? Deci am luat pe contul meu, ok?
dacă e pe cineva aici. Nu e. N-am văzut. E doar un om. Pe asta. Ce mai te uiți? Poate pe acolo? Ce ne mai dor? Sunetul ne spune. E acolo, mărdăr! Nu! E acolo, e acolo. Nu mă omor. Nu. Mai mult de viața mea. Putea cum a făcut. Și are Robux. Ok. Face cu spatele. Da. Ui. Ce vrei, măi? Asta! Asta e o imagine. Înțeleg. Bro. Și așa de mic. Eu știu cum am făcut avatar. Sunt mărdăr. Bă, de ce te măr? Dacă îl prind eu pe cineva, dacă merge aici, l-am mori eu.